Seria Regăsirea puterii interioare, compromisurile și alegerile greșite, prețul autoabandonului. Episodul 2. Alegerea greșită, când intuiția a știut, dar a ignorat-o. Există alegeri despre care nu putem spune că ne-au luat prin surprindere. Nu pentru că am fi știut exact ce va urma, ci pentru că ceva din noi a simțit. Intuiția a fost acolo, nu dramatic, nu zgomotos, nu sub formă de panică. A fost o senzație fină, o strângere ușoară, un nu calm, dar ferm, un adevăr care nu cere explicații. Și totuși, am ales să mergem mai departe. Nu pentru că nu am știut, ci pentru că am sperat. Am sperat că ne înșelăm, că de data asta va fi diferit, că poate exagerăm, că poate frica vorbește, nu intuiția. Și atunci am raționalizat, am pus filtre pe semnale, am explicat ce nu trebuia explicat, am justificat ce nu cerea justificare. Intuiția nu se apără, nu se ceartă cu mintea, nu intră în negocieri. Ea doar se retrage, așteptând momentul în care durerea va fi suficient de mare încât să fim dispuși să o ascultăm din nou. Alegerea greșită nu este greșită pentru că aduce suferință, este greșită pentru că ne obligă să ne părăsim pe noi. De fiecare dată când ignorăm un avertisment interior, facem un mic compromis cu adevărul nostru. Și acel compromis nu rămâne mic. Se adună, se repetă, se adâncește. Până când viața începe să doară, nu din cauza celorlalți, ci din cauza trădării de sine. Costul ignorării intuiției nu este pedeapsa, este îndepărtarea de centru, este pierderea încrederii în propria percepție, este confuzia care apare când nu mai știi dacă te poți crede. Ajungi să te întrebi, de ce mi se întâmplă asta din nou? Când, de fapt, întrebarea reală este, unde nu m-am ascultat? Intuiția nu te protejează de experiență, te protejează de autoabandon și, paradoxal, uneori trebuie să trecem prin consecințe pentru a înțelege valoarea semnalelor pe care le-am ignorat. Dar aici apare și vindecarea, pentru că fiecare alegere greșită conține o lecție limpede, nu despre lume, nu despre ceilalți, ci despre relația ta cu tine. Momentul în care recunoști, am știut, este momentul în care puterea începe să se întoarcă la tine. Nu ca vinovăție, nu ca rușine, ci ca maturitate. Intuiția nu te judecă pentru că ai ignorat-o, te așteaptă. Iar adevărata reparație nu este să regreți trecutul, ci să alegi diferit data viitoare, când acel știu liniștit îți va vorbi din interior.